Momente publicitare. Nu mai Uite, măi! Uite aici, măi! Bre, neatiti, bre, tu nu ești om, bre! Bă, speri aici! Centrală termică... Ce scrie aici? Centrală termică distilată pentru casa sufletului. Bre, nea, primă ursă! Mamă, ce frig e! Vodka polar pentru cei puternici. Revenim cu tare prezentați, băi, domnul Copot, Baligadul, domnul Becali, domnul Tică Dragomiș și fotbalist. Bă, mai. Unde tragi că divizează dumneata de toată scena. Nu știu, UEFA când au zburat Becali. Domn Becali. Ați auzit discutat domnului Dragomir? Nu îi postați? Ba da. Băi, ai rupt floare, au. Domnule, vrei să-i ți-am să când distrugeți florile? Imediat să vină plătit. Domnul Naciu, ce părere aveți de violența verbală? Dacă tot ne întrebați pe noi de acest lucru, dumneavoastră ce Domnule, părere aveți? violența verbală este foarte des folosită în zilele de astăzi. Mai ales pe stadioane, domnule. Domnul Becali. Violența pornește încă din liceu, din general, ce copii se fac. Ăia care joacă fotbal și chiulesc de la ore. Așa, ăia care mănâncă semințe pe stadioane. La orele lui Ionescu, domnule. Și care ține m-am plin cu bip. Ce mai vreți exemple? Da. Ia uite aici. De unde, mă? Deci, pentru domnul Copos. Să-mi usuc pe bip. Știi mai departe. Să-mi luască puncte, la polizor până văzare, până noi. Păganeaș, capul vostru, Plecăm una necenzurat. Raportați. Domnule, care nu se poate așa ceva. Numai oamenii locale lor care ziceți așa ceva. Cenzurați, domnule, măcar pe post. Bă, Suchi, cum să zică pe aia delicat, că alea se potrivă. Ia bu pe alea delicate. Dom'le, asta e emisiunea contrafăcută, bă, că sunteți mână în mână cu Becali. Ce ne... Ce, domnule, vreți să veniți cu gaborii peste mine? Păi da, acum că hai un gabor aici în scenă, hai, domnul. Omul acela. Avem un security. Hai acolo, în spate, unul pe Tyson. Hai, domnul militar. Haideți, domnul Purtean, hai! Cam corupți, domne. Dar domnul Purteanu. Cât aminte ați luat în ultimul timp, domnule? Eu corupt? S-a dat joc mutata! Cât aminte ați luat, domnul, în ultimul timp, domnul? Câte ți-am dat eu ție, mă? Hai, așa, domnul, așa. Ce-am dat eu ție, mă? Domn Becali, repede, 3 rânduri acolo. În cam e bine. Deci. Astea-s delicate, rog. O zi fără dumneavoastră e ca o lună de concediu. Dacă v-am jignit, am sărutat-o. S-a furat-o. Domnul Becali. Nu ce să cit ca asta, e... Păi mă, om, grădinița mea, mă, ce vrei, mă? Domne, parcă ziceai că ai studii, domne. Domnule Becali, am avut și eu mult ca trebuie să... Am avut și eu o pauză, mă, ce... Pauză publicitară, vă rog. Nu, încă nu, mi se suflă în casă, că mai timp că emisiunea poate continua. Domnul Copos, aveți cuvântul? Păi vreau să zic, domnul Becali, să-i dedic un bip. Încă o poezie pentru domnul Copos. Poezie. Bip, a mea e de hârtie. Dacă ar fi de ciocolată, ar mânca-o toată. Domnul Becali, Domnul Becali, vă rog frumos să vă abține. Un exemplu, Fidel. Domnul Becali,
Domnul Vitică, mașină, domnul! Repertoriu și pe urmă vine la mine. Gata, domnul! Nu-i lumea că plătești fără 2 cu nu știu câte milioane de euro și dai 10.000 de lei. Mă, tu, hahaneală, dar dacă el stă pe bancă și nu intră în teren ca să dea Da, bani, domnule Copos, nu măcar ăsta-ți plătește jucătorii, mă, dar dacă dai banii la jucători din an în bași. stai și-ți cumperi lefturi din alea. Corect, domnule, să duc aici. Bă, da, domnul Berali care își sparge mașina, mai bagă ăla de ei. Măcar am Bă, Domnul Becali, Mi se sună în casă că avem un fotbalist de la clubul FC Steaua, patronat de domnul Gigi Becali. Vă rog frumos să-l invităm în scenă. Așa, domnule, s-au zis, cu cât vă plătește domnul Becali? Bă, Becali ne dă bani, ne luăm soale de la găta originală. Noi, Prea în velă, domnule, aia velă. Dom'le, băgăneanu, ce faci? joc fotbal. Becali. E adevărat, domnule, că vă dă bani puțin? Nu, domnule, Becali ne plătește. Când avem nevoie de bani, ne dă. Foaie. E bună, mă, viața pe stadioane. E bună. Mi se sună în casă că mai avem un fotbalist de la FC Rapid. Domnul Ăsta Copos, care vine la mine dumneavoastră ce vă plătiți jucătorii, domnule Copos? Păi, pe foaie scriu $100.000 și dăm 80, că așa e frumos. Cum adică, domnule Copos, Donați-ți fie jucătorii, domnule! Păi eu nu vreau să vă zic nimic, dar să nu în presă am tot auzit că eu sunt și eu, dar lăsați-mă pe mine pace că eu joc și când joc și dați bani, dar să-mi dați bani numai. Bani nu prea primesc. Că dacă nu, își fac televizorul! Da, domnule, că uitați, e pregătit. Și suntem, știți? Uitați-vă la ei cum arată diferența între ei. Acesta este plătit, acesta este plătit, iar acela nu. Uite ce așa ceva! Păi ăsta e necroțel din Brăila, mă, normal că-i plătit. Ăsta e cioară din Brașov. Publicitate! Hai, nu, animatoare! Bebelușe! Hai, bebelușe! Nu avem bebelușe, nu mai avem bebelușe, gata, mă, oprește. S-a încheiat transmisia.